Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Statele Unite ale Americii consideră că concesiile teritoriale de către Ucraina sunt inevitabile. Rusia anunță cel mai masiv atac cu drone asupra Moscovei. 74 de drone ar fi fost doborâte. O să vedem pe unde sunt doborâte, în tot felul de clădiri rusești. Ministerul rus al apărării spune că Rusia a fost atacată cu sute de drone, 337 de drone, spun ei. Reprezentantul lui Trump plănuiește o călătorie la Moscova săptămâna aceasta pentru a se întâlni cu Putin. Trupele ruse se pregătesc să atace Suja în zilele următoare, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Suja este un oraș, o așezare în Kursk. Discutăm despre pierderile rusești în ziua 1112 a războiului din Ucraina și discutăm și despre ce s-a întâmplat la summitul de pace dintre Ucraina și Statele Unite ale Americii din Arabia Saudită. La final, așa cum știți, vă prezentăm hărțile cu evoluția fronturilor. Și acum, ca să nu ne mai lungim pe acest subiect, intrăm direct în pâine, cum se spune, și prezentăm știrile. Statele Unite ale Americii consideră că, aici virgulă, concesiile teritoriale pe care Ucraina trebuie să le facă sunt inevitabile. Secretarul de stat american Marco Rubio a spus că orice acord de încheiere a războiului va necesita concesii teritoriale din partea Ucrainei. Într-un zbor către Jeddah, Arabia Saudită, pentru discuții cu oficialii ucraineni, Rubio le-a spus reporterilor că Ucraina și Rusia trebuie să fie pregătite să ia decizii dificile pentru a rezolva conflictul. Cel mai important lucru cu care vom pleca de aici este un sentiment puternic că Ucraina este dispusă să facă lucruri grele, la fel cum rușii vor trebui să facă lucruri grele pentru a pune capăt acestui conflict sau cel puțin pentru a-l opri într-un fel. Rubio a refuzat să detalieze posibile detalii ale unui acord de pace, dar a subliniat că nu există o soluție militară pentru război. O să vezi, nenea Rubio, sunt convins de acest lucru, că rușii nu o să facă nicio concesie teritorială și vă veți convinge și voi în curând de acest lucru. Rusia a anunțat cel mai mare atac cu drone ucrainene asupra Moscovei, 74 de drone ar fi fost doborâte. Și vedem pe unde au fost doborâte dronele. Oficialii ruși au spus că zeci de drone au atacat capitala Rusiei, Moscova, în noaptea de 10 spre 11 martie și că până dimineața 69 de drone ar fi fost deja doborâte. Aeroporturile orașului nu funcționează, sunt pagube și un presupus deces. Și aici ne spune primarul Moscovei, Serghei Sobyanin, și guvernatorul regiunii Federației Ruse, regiunii Moscova, care raportează primele atacuri la orele 3 dimineața. Potrivit acestuia, până la orele 6 dimineața, forțele de apărare aeriană ar fi doborât 7 duzini de drone, adică vreo 70 de drone. Bun, așa. Resturile de drone, asta e important, au căzut de asemenea pe un bloc de apartamente de la etajul 27 până la autostrada Severnoye, care au fost avariate, aici ni se arată toate detaliile atacului ucrainean, care a produs destul de multe pagube. Și RIA Novosti, după căderea resturilor de drone, spune că traficul trenurilor prin gara Domodendovo a fost oprit. În plus, în parcarea societății industriale Miratorg a izbucnit un incendiu. Deci, Moscova, în momentul de față, este destul de afectată. Așa le trebuie, pentru că ei au pornit război împotriva Ucrainei și știm foarte bine ce au făcut în weekend, ce atacuri masive au lansat împotriva ucrainenilor.
Putin și gașca de la Kremlin nu înțeleg decât limbajul forței. Ministerul rus al apărării spune că Rusia a fost atacată de sute de drone, mai precis 337 au fost doborâte, spun aceștia. Și pe Telegram ni se relatează că dronele ucrainene ar fi atacat 10 regiuni din Rusia. Vedem pagube în blocuri. 91 de drone ar fi fost doborâte peste regiunea Moscova, 126 peste regiunea Kursk, 38 peste regiunea Briansk, 25 peste regiunea Belgorod, 22 peste regiunea Riazan, 10 peste Kaluga, 8 peste Lipetsk și Oriol și 6 peste regiunile Novgorod și Voronej, 3 în Voronej și 3 în Novgorod din Rusia. În mod tradițional, Ministerul Rus al Apărării păstrează tăcerea în legătură cu loviturile asupra țintelor rusești și despre câte drone nu au fost doborâte. Dar vedem că și Rusia începe să fie afectată și mai ales Moscova de aceste atacuri ale ucrainenilor, care, bineînțeles, trebuie să răspundă la atacurile rusești cu rachete. Din păcate, ucrainenii n-au rachete de așa mare distanță, dar vor avea probabil când Merz, viitorul cancelar al Germaniei, le va trimite rachetele Taurus. Probabil până atunci se va ajunge la un acord de pace, sper, dar un acord de pace corect pentru Ucraina, nu un acord prin care Ucraina să capituleze. Aceasta ar fi de neacceptat nici pentru Ucraina și nici pentru Europa. Reprezentantul lui Trump plănuiește o călătorie la Moscova săptămâna aceasta pentru a se întâlni cu Putin. Trimisul special al președintelui american Donald Trump pentru Orientul Mijlociu, Steve Witkoff, se pregătește să viziteze Moscova săptămâna aceasta pentru a avea discuții cu Putin. Lucrul acesta este relatat de către Bloomberg și aceștia spun, potrivit publicației, Witkoff plănuiește să se întâlnească cu Putin săptămâna aceasta, care va fi a doua sa călătorie în Rusia în calitate de trimis al lui Trump. Vizita va fi coordonată cu întâlniri ale oficialilor ucraineni cu secretarul de stat american Marco Rubio și consilierul pentru securitate națională Mike Waltz, care vor avea loc pe 11 martie în Arabia Saudită, adică astăzi. Așteptăm cu nerăbdare întâlniri grozave cu Ucraina și Rusia, a spus Donald Trump pe 9 martie. Trupele ruse se pregătesc să atace Suja în zilele următoare, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Trupele ruse își consolidează pozițiile în regiunea Kursk și se pregătesc să atace Suja în zilele următoare. În raportul lor, analiștii de la Institut spun că, conform imaginilor geolocalizate din 10 martie, unitățile ruse au avansat în centrul Martinovka, la nord-est de Suja și probabil se pregătesc pentru o ofensivă. Unitățile Corpului 44 de Armată și Regimentul 143 Ahmat din Cecenia participă activ la ofensiva pentru Suja. Corespondenții de război ruși susțin că trupele ruse au capturat mai multe așezări la est și la nord de Suja, în special Agronom, Kolmakov, Mihailovka, Bogdanovka, Mârnăi, Kaznajnaya Lotskaya și, deși Institutul pentru Studiul Războiului nu a găsit nicio confirmare a acestor afirmații. Corespondenții de război mai raportează că armata rusă a atacat periferia orașului Suja, în special în partea Ivano-Școie și Dimitru-Kovo, cu sprijinul unităților marine și a până la 2 batalioane de forțe nord-coreene. Deci nord-coreenii se găsesc în momentul de față în această zonă. Comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, generalul Alexander Syrskyi, a declarat că Ucraina își întărește activ grupul în regiunea Kursk și Sumi cu unități suplimentare de sisteme fără pilot și sisteme de război electronic. Deci nu i-au abandonat și ăsta e un lucru foarte bun pentru că nu au fost tăiate liniile de aprovizionare. Bun. Ajungem la pierderile
rusești din Ucraina pentru ziua 1112 a războiului și avem aici lista întreagă a pierderilor: 1300 de soldați, 11 tancuri, 23 de vehicule blindate de luptă, 75 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Și aici aveți întreaga listă cu pierderile rusești în Ucraina, atât de la începutul invaziei din februarie 2022, cât și în paranteză pierderile care se înregistrează în ultimele 24 de ore. Suntem pregătiți, spun ucrainenii. Ucraina se îndreaptă spre acorduri, spre discuții de pace cu Statele Unite ale Americii, cu totul în joc. Astăzi vor avea loc aceste întâlniri. Oficialii de la Kiev se vor întâlni cu omologii lor de la Washington, la Jeddah, pe 11 martie, pentru discuții care vor avea impact asupra viitorului relațiilor diplomatice dintre cele două țări și probabil viitorul războiului din Ucraina. Partea ucraineană speră că întâlnirea va ajuta la refacerea legăturilor cu Casa Albă și să se asigure că viitorul proces de pace condus de către SUA nu reprezintă o amenințare existențială pentru Ucraina. Sfatul pentru Ucraina este să vă aliniați cu Statele Unite, a declarat pentru Kyiv Independent ambasadorul Kurt Volker, care a fost reprezentant special al SUA pentru negocierile cu Ucraina în 2017-2019 și ambasador al SUA la NATO în 2008-2009. Și vom vedea foarte bine ce se va întâmpla aici, un articol foarte interesant, o să vă las link-ul în comentarii. Vom vedea aici sunt doar anumite speculații și anumite lucruri care ni se prezintă. Ceea ce se va întâmpla vom afla cu siguranță mâine sau mai târziu. Acum ne ocupăm de hărțile din Ucraina pentru ultimele zile. Vedem hărțile Deep State și în primul rând vedem în zona Pokrovskului ce s-a întâmplat în ultimele 10 zile. Vedem între 1 și 10, iată. Bun, aici vom intra în această zonă pentru a vedea mai bine. Rușii au reușit să ocupe această bucată. Se apropie de Constantinopol. Din păcate, această zonă este în momentul de față destul de compromisă de avansul rusesc, în ultima săptămână, în ultimele 10 zile, așa cum se vede aici. Ia uite. Nu, scuze, am intrat pe februarie din greșeală. Suntem în martie. În 1 și în 10. Ok. Mergem mai departe. Să vedem la sud de Pokrovsk, pentru că aici ne interesează foarte tare această zonă. Între 1 și 10, da, vedem că aici, dimpotrivă, în această zonă, în zona de nord, ucrainenii au reușit să reputeze niște victorii în aceste zone hașurate cu albastru, pentru că vedem că în 1, partea aceasta și partea de sud erau ocupate de către ruși, da? Și acum se vede foarte bine că rușii au fost împinși și din partea de sud-vest, cât și din Pișane. Este o localitate, o localitate ucraineană, care în momentul de față a fost eliberată în ultimele, da? În ultimele 10 zile. Bun, mergem mai departe la Toretsk și apoi ne uităm, dăm un ochi și pe ceea ce se întâmplă în Kursk. Vedem nicio mișcare în Toretsk. Ceasov Iar
este aici. Să vedem dacă s-a întâmplat ceva. Da, s-a întâmplat un mic avans rusesc la nord de Ceasov, iar în această zonă. Și mergem până în zona care ne interesează. Dar, așa cum am aflat în știri anterior, știm foarte bine că ucrainenii au reușit să-i oprească și chiar să își reaprovizioneze liniile. Este o bătălie față de ieri, să vedem față de ieri până astăzi. Da. Eu cred că încetul cu încetul, dacă nu vor reuși să-i oprească în zona aceasta, ucrainenii se vor retrage din zona Kursk pentru a evita încercuirea. Și mergem mai departe pe Institutul pentru Studiul Războiului, evaluarea campaniei ofensive rusești din 10 martie 2025, unde cele mai importante știri sunt: Rusia continuă să susțină public că dorește pacea, dar nu oferă concesii proprii, în contrast puternic cu concesiile pe care Ucraina le-a oferit deja. Aici toate detaliile acestei informații. Oficialii ruși continuă să valorifice declarațiile și acțiunile administrației Trump în încercarea de a diviza Statele Unite și Europa. Forțele ruse își consolidează câștigurile în regiunea Kursk și probabil se pregătesc să atace Suja în zilele următoare, știrea pe care o vă prezentam la începutul materialului. Ucraina continuă să-și extindă producția internă de drone și sisteme de apărare aeriană pentru a-și sprijini efortul de război. Am și văzut atacul cu cele 337 de drone ucrainene, care a devastat 10 regiuni din Rusia, în special Moscova a fost afectată de acest atac. Vom vedea din ce în ce mai multe astfel de drone ucrainene, pentru că ucrainenii au produs anul trecut peste 2 milioane de drone și plănuiesc anul acesta să producă 4 milioane de drone, așa că pe ruși nu-i văd foarte bine, pentru că dacă nu vor semna un acord de pace cât mai rapid, vor avea parte de astfel de atacuri masive cu drone ucrainene cât destul de des, zic eu. Și la final vă prezint și hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, așa pe modul pe repede înainte. Asta este harta generală a invaziei rusești. Zona Kursk, așa cum se vede, ucrainenii au pierdut în ultimele 3-4 zile niște suprafețe destul de mari, astea hașurate cu galben, din teritoriile pe care le dețineau anterior. Regiunea Lugansk, regiunea Donetsk, zona Toretskului, zona Pokrovskului, Velika Novosilka, regiunea Zaporojie și regiunea Herson. Și cu această ultimă informație închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă apreciați munca și acest material pe care l-am făcut, să nu ezitați să îl distribuiți, să dați like, să dați share și, bineînțeles, cei care nu sunteți abonați la canalul Animatura, să o faceți, pentru că apreciez foarte mult acest lucru. Mulțumesc mult!